Te cuci blând, umil și răbdător, cu calități perfecte de păstor, pledând cu milă și cu rugăciun pentru poporul plin de stricăciun. A stat ca lider Moise până azi, ca bradul cel mai falnic dintre brazi. Proroc printre proroci, dar om supus, mereu și-a pus speranța în Isus. Dar din păcate Moise a greșit când cu trufie stânca a lovit. Deși pedeapsa cruntă i-a părut, el umilit iertare și-a cerut. Jehova Domn, de-a pur Dumnezeu, vrea ascultare și-ar vrea mereu ca Moise, tu și eu și Israel să fim supuși și încrezători în el. Din stânca cea lovită în pustie a izvorât atunci voi de apă. Să bea toți însetații și să învie o viață nouă, plină să înceapă. Când le-a fost sete, Domnul le-a dat apă, din stânca minată, dar lovită, bogat izvor din care se adapă, dorința marigloate potolită. Dar stânca cea lovită e Hristos și harul său e apă îmbelșugată. Vorbește stâncii dacă e setos și setea ta va fi astâmpărată.